Acest deținut se preface că se simte rău în timpul prânzului și vomită chiar pe pantofii directorului închisorii. Gardienii îl duc imediat la infirmerie, dar acolo le spune că are nevoie urgentă la baie. Inițial, asistenta refuză, dar apoi îi permite unui alt deținut să-l însoțească. Ajunși la baie, scot o lingură ascunsă în tavan și o folosesc pentru a deschide o secțiune secretă din perete. Se târăsc prin acel spațiu, refac peretele și se furișează până în garaj, unde ascund un lighean de lemn sub o dubă. Se bagă înăuntru, iar când gardienii verifică cu detectorul, nu sunt detectați. Plătiseră un alt deținut să pornească o bătaie, ceea ce duce la blocarea totală a închisorii, momentul perfect pentru evadare. Ajunși la o benzinărie, fură un Hellcat și fug. Următoarea oprire, un circuit de Formula 1. Alunecă pe un tobogan de gunoi și aterizează într-o grămadă de deșeuri. Se strecoară într-o zonă interzisă și descoperă un tunel care duce la tuburi folosite pentru transportul banilor în cadrul cursei. La final, construiesc o bombă, o introduc în tub și o detonează.